Ce automobil de curse! Vrei să încercăm să-l desenăm? De ce nu? Abonează-te la canalul Micul Mecanic dacă ești pasionat de mașini la fel cum suntem noi. Am desenat conturul automobilului și acum hai să-l pictăm. În comunitatea de pe canalul nostru poți găsi acest desen. Imprimă-l și folosește culorile tale preferate. Este! Ce frumos e automobilul! Cu siguranță e rapid și puternic!